Un eveniment foarte frumos de sărbătoarea Sfântului Trifon, mai pe românește zis Rezanu. Am organizat Iulica Ciocioi și crescătorii de animale din comuna Poroschia în Rezanul și acum mergem la vie pentru tradiție, cum să ducem tradiția mai departe. Și mergem acum să luăm și celelalte căruțe. Și la urmă mergem la vie. Cu ceilalți locuitori. Să sărbătorim Zerezanul. Thank you.
Thank you.
niciun ocolesc, că a plecat de jos o vreme. La țară frună spus copii, de la țară scăpiuri, și va da cu tine mărui. Vedem pe zic o fiște,
Thank you.
binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mântuitorule, Duhul adevărului, care pretutindene ești și pe toate le plinești, Vistierul bunătăților și Dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeu nostru, Cel ce de la început ai făcut cerul și pământul și cerul l-ai împodobit cu mari luminători, ca să lumineze pe pământ și ca prin el să fii slăvit Tu singurul și făcătorul stăpân al făpturii. Iar pământul l-ai înfrumusețat cu verdeață, cu iarbă și cu multe feluri de semințe, ce rodesc după felul lor, și cu toate florile l-ai împodobit spre frumusețe, însuși și acum, stăpâne, caută din sfântul Tău lăcaș. Spre via aceasta și o binecuvintează, oferește de toată fermecătura vraja și de toată răutatea, de ispita vicleană și de uneltirea oamenilor răi, și de ei să aducă roade la vreme, pline de binecuvântarea Ta, și depărtează de la ea toată fiara și sălbăticiunea și viermele, musca, rugina, arșița și vânturile care aduc stricăciune, că s-a sfințit și s-a preaslăvit prea cinstitul și de mare cuvință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Vă alung pe voi fiarele cele de multe feluri, vierme, omiți, gândași, lăcuste, șoare, șcârtițe și purici, și tot felul de muște, molii, furnici, viespe și urechelnițe, și tot felul de jigănii ce se târăsc pe pământ și păsări ce zboară, care aduc stricăciune și pagube holdelor, viilor, pomilor, grădinilor. Vă cer cu Dumnezeu Tatăl cel fără de început și cu Fiul Lui cel fără de început și de o ființă și cu Duhul Lui cel preasfânt, care este de o ființă cu Tatăl și cu Fiul și de viață făcător. Vă alung pe voi cu întruparea unui a născut Fiului Dumnezeu, a Domnului nostru Iisus Hristos cu viața Lui de pe pământ, cea dinpreună cu oameni și cu pătimirea Lui cea mântuitoare, și cu moartea Lui cea făcătoare de viață, și cu învierea Lui cea de-a treia zi, și cu înălțarea Lui la ceruri. Și cu toată puterea de grijă cea dumnezeiască și mântuitoare, vă alung pe voi cu sfinții heruvim cei cu ochi mulți, și serafim cei cu câte șase arii care zboară împrejurul tronului, și strigă: Sfânt, Sfânt, Sfânt ești Doamne! Să vă lege pe voi cu sfinții îngeri și cu toată puterea, cu miile de mii, și cu milioane de milioane care cu multă frică stau înaintea slavei, ca să nu stricați via, nici holda, nici grădina, nici pomii, nici legumele robilor lui Dumnezeu care se vor pomeni. Și duceți-vă în munții cei pustini, copacii cei nerăbdători care va dărui vouă Dumnezeu hrana cea de toate zilele. Nici via, nici grădina, nici pom roditor, nici neroditor, nici frunze, legume să nu stricați din cuprinsul și din locul comunei noastre. Iar de nu vă veți asculta pe mine și veți călca certarea cu care v-am legat, nu vă voi pedepsi eu, smeritul și nevrednicul robul lui Dumnezeu, preotul, ci Dumnezeu al lui Isaac și al lui Iacov, care va veni să judece vii și morții. Pentru aceasta, precum mai înainte v-am zis vouă,
Duceți-vă în munții cei pustini, copacii cei neroditori. Că s-a făcut pentru rugăciune Sfântului Mare Mucenic Trifon, încă și păsări fiind trimise prin rugăciunea lui, vă vor mânca pe voi. Încă vă alung pe voi și cu numele cel mare scris pe piatra, care nu l-a putut repuda. Ieșiți din locurile acestea și vă duceți în locuri neumblate, ca și într-o aceasta să se preazlăvească spre Sfânt numele tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și Duhului tău. Domnului să ne rugăm. Stăpâne Doamne Dumnezeul nostru, care prin economia întrupării tale ai binecuvântat Betleemul și Ghețimani și oarecând casa lui Iacov, care după binecuvântare s-a numit Israel, cel ce în casa lui David ai binecuvântat-o însuți, Doamne, binecuvintează și agonisita aceasta. Și prin binecuvântare și popea să aducă roadă pentru rugăciune prea curate, stăpâne noastre, născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioara Maria, cu puterea cinstitei de viață făcătoarei cruci, pentru rugăciune cinstitului slăvitului proroc, înainte mergătorului și botezătorului Ioan, ale Sfintelor slăvitul întolodaților apostoli, ale Sfintelor slăviții în bune, viruitori mucerici, ale Sfintelor mari mucerici, Trifon, Eustatie, Iulian, ale Sfântului Trifon, a cărui pomenire astăzi o săvârșiți și a tuturor Sfinților tăi, că tu ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm împreună și Celui fără de început al tău, Părinte și Preasfântului și Bunul și de viață Făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se binecuvintează via aceasta în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se binecuvintează via aceasta în numele Tatălui și al Fiului al Sfântului Duh. Amin. Se binecuvintează via aceasta în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Biruință bine credincioșilor creștini asupra cerului potrivită lui ești. Și mântuiește, ta păzește pe poporul tău. Mântuiește, Doamne, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Biruință bine credincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea ta păzește pe poporul tău. Înțelepciune binecuvintează Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciune preacuratei sale mai și ale tuturor sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește și ne mântuiește pe noi. Amin. Să asculte Dumnezeu glasul rugăciunii, sănătate să vă dăruiască și să vă dea putere ca în fiecare an să țineți tradițiile astea mai departe și să nu uităm pe Dumnezeu întotdeauna mai presus de toate. Doamne ajută, Dumnezeu un an cu bine să aveți parte. Doamne ajută. Foarte bine. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și vorbea și în vecii deci, Doamne, Doamne, Sfântul, Doamne, ce ce binecuvântezi, când te fac, binecuvântează, Doamne, și când mi-a cealaltă ștată și aici sunt pus spre slava numele Tău, de către robite și totdeauna, acum și pururea și
și în vecii vecilor. Amin. Doamne ajută, sănătate. Haideți, rupeți.
Nu, mă, nu dădea sănătate la mulți ani, să fiți sănătoși. Hai, părere. Cum zici? Vor la muncă, băieți! Hai, hai, cu Cristioara, cu Bărânca, la Mărioara, la Mărioara, pe celălalt.
și-o pui face un porbac. Bine, bine! Haideți în bine! Și apoi